Absolut fals. Și aici o să las clienții noștri să răspundă și dacă dumneavoastră ați sunat în weekend sau în afara programului după ora 17, centrala intră automat pe modul în afara programului și primiți un mesaj de genul ăsta. Deci aveți adresă de e-mail, aveți contact formular pe site-ul nostru, numere de telefon, număr de WhatsApp și număr de centrală. Nu există să nu vi se răspundă chiar dacă aveți o problemă. Nu există că ați cumpărat 3 camere cele mai scumpe de exterior. Cea mai scumpă cameră de exterior cred că e vreo 1900 de lei. Ați cumpărat cumva 3 camere și aveți problemă chiar cu toate 3? Cred că este un comentariu răutăcios sau doar se vrea reavoință, ca să zic așa. Deci, dacă aveți într-adevăr o problemă la noi, puteți să sunați și vi se rezolvă orice problemă. De asta am o echipă în momentul de față de 12 oameni care sunt acolo pentru a fi asistenți și pentru a ajuta atunci când sunt probleme. Nu există să fie o problemă la noi și să nu o rezolvăm. Da? Haideți să fim cu obraz și eu nu mă sunați pe mine, să știți că nu sunt acolo să răspund eu. Însă am 12 oameni în spatele meu care, o echipă bine pregătită, care poate să dea aceleași informații așa cum vi le dau și eu, corecte și să vă ajute. Vă mulțumesc și aștept mesajul sau telefonul dumneavoastră la acest comentariu, da?